Salutare toată lumea la primul meu episod de ce credeți o Truck Driver. Single player, așa că ar trebui să dau puțin mai încet. Să dau new game, pentru că începusem deja să stăți puțin. Dau new game. Yes. Nu știu unde să încep. Ce să uite de scot nu știu cum. Foarte puțin novitate. Să vedem ce costă ce. Trebuie să mă duc cu mine. Să vedem ce. Ce fel îmi face interiorul? Că tot salvez să găsi jocul. Unde m-am dus? Nu o să filmez pe calculator. Și mai ce să facem decât să vorbim, nu? Că să vă prezint alte chestii. Și altceva. Cred că trebuie să treacă fraiurile astea. Cred că de acolo nu trebuie, dar trebuie să nu trebuie. De acolo mă rog. Că de ce nu? Pentru că o fi tot drumul, cred. O să joc și Farming Simulator 2016. Joc foarte multe jocuri. Doresc asta, am de foarte mult timp de stat că v-am mai spus asta, așa că nu vă mai spun. Ce are mă ăsta? What the fuck? Știu că nu-s prea vorbesc. Nu știu așa, eu de fel să fiu prea vorbesc, știți? Oh, perfect, să merg pe aici, pe apă, box. Era vorba să merg în București, dar nu m-am luat tehnicul mine cu el, că trebuia să luăm o rudă ca vine din Anglia, fix de acolo de unde am început eu să joc. Deci am început din Anglia să joc, vine din Anglia, ok. Vine unul, al doilea a venit de mai mult timp. Nu ar trebui să vă dau așa informații. Joc și Minecraft. Mai devreme am încercat să filmez, dar nu știu ce s-a întâmplat, că mi s-a închis tableta pentru că m-a sunat taică-miu să mă întrebe ce fac. Nu știu ce văd aia, nu știu de ce zic că porcării de astea care pe voi nu o să vă intereseze. Trebuie să așteptăm în acest moment. Filmăm de câteva minute.
Pe la fără 20 cred că o să mă opresc de filmat. Da, pe la fără 20. Deci mai am un sfert de oră. Este destul stres că trebuie să-mi pun tabletul aia la încărcat. O să mă abonez cu telefonul. Le fac amândouă telefoanele. Let's go! Let's go! Joacă ăsta Recordable cu mobi, știți, nu are facecam, că vrea să facă asta. Încearcă să nu râzi, știți, și să vedeți cum râde, moa! Că râd de parcă și un retardat. Ce-o e? Ce porcăria aia din spate? What the fuck, ce frână are? Ce lungă e. Mă merg cum de nu fac bine când mă joc, eu acum nu face lag, dar să vedeți că o să... Ce față? Copenhagen? What the fuck, ce nume pun și ăștia? Cred că știu ce nume să-mi pun. De obicei eu să joc single player, exact cum se numește, Fijonel Podokechel. Pentru că da. Pot să-mi bag și upgrade-uri, dar parcă mi-aș băga. Cred că-mi bag. Niște upgrade-uri să vedeți cum arată mai șmecher asta. Totodată și save game. Upgrade car. Da. Haide, boss, vreau să scriu. Ok, bă. Pin, pot să bag și pin, da. Merge. Haide, să fac mai mult. Asta îmi place, dar și asta îmi place. Apply, nu știu dacă o să mai am bani. Și chiar habar n-am. Ce facem noi scump, adică de fapt și ce scumpul este cel care îl schimbă. Apply. Deci am mai chiar până acum. Deci că pot să fac și porcărie. Am get money, boss. Am uitat. Că cam atâta. Uite că ce puțin bun. Da, ce șmecher arată. Dați-vă și voi, frate. Jonel Păduc. Hai, dau restul, nu? Că nu mai... Că pe ăștia nici măcar nu interesează. 130 la oră, să merge pe 90 la oră. Nu știu cum să fac. Nu ce
Frate, am un lag. Cauza lagului, cred că aici o să opresc episodul. Aici o să opresc episodul, îi dau save game. Cam acesta a fost episodul. La revedere!